Are faună și flora aici, în zona asta. Foarte sălbatică. De-aia e rezervă, Călin. Ia uite, s-o ridicat să scarchine ăștia. Porca diante lo so. Senti l'odore di pesce, Lasă că e grasso în casă. Che cazzo mangia? Pesce? Da. O să chiar să te pensi în zonă dacă stau ei aici. Cosa stai vicino? Cum? Da, să duce jos. Rugat în apă. Mama mia, cât e de lungă în apă, mă. Dove sta? Oh? S-a băgat în apă. Pe lângă mare, acolo prin boschetul, mă.